Azi, 14 februarie, în acest mijloc de făurar, vom omagia poetul lacrimii și durerii, dar și al curajului, al bărbăției neîngenunchiate, pe unul din cei mai sensibili condieri ai neamului, opera căruia ne adună mereu sub semnul maternei, sub semnul Luceafărului, sub semnul nemuririi valorilor. De la străbunele izvoare, poetul vine către noi, ca râul, plinul înspre mare, ca fulgerul scăldat în ploi. Cât zbuciu, dragoste, durere, ascunde în brazda stihului și stând de vorbă cu tăcerea, înfiorată-i fruntea lui. El iese din aceste spații atât de al nostru și de clar, cum din pământ răsar carpații, cum urcă pacea în altar, cum iese palășul din teacă și pâinea albă din cuptor, măriți-i sunt de gânduri ochii, iar sufletul mărite tot. Pe fruntea poetului roai fierbinte, ca aburul pâinii albând pe ștergar, ca glasul măicuței, duios și cu minte, ca basmul bunicii dulci de nectar. El este pom înflorit cu cuvinte, el, iar inima-i flamuri de tricolor, el e și cruce de peste morminte și ciocălie avântată în zbor. Numele și pe numele dumneavoastră. Noros, parcar ca o amează, eu sunt poetul acestui neam. Și atunci când lira mea vibrează, și atunci când plinge ce nouă. Eu sunt dat cuvântului ca griul pământului, și sunt dat cedorului ca frunza izvorului, și sunt dat celacului ca lumina focului. Data și locul nașterii. Când m-am născut, pe frunte eu aveam corana părătească, a mamei mână părintească. Casă mătură și tristă, de pe margine de plug. Tu mă iartă, om mă iartă, casa mea de cum, tu. Despre toate am spus în lume, numai despre tine nu. Satul meu drag pererita, scăldat de o apă mioare, curată ca lacrima, încălzind iarna la pieptul a trei pături de stejar, ca un mândru curcubeu care o pui de vis se spală pentru mine satul meu, ea lumii capitală. Părinții dumneavoastră. Mama mea, viața întreagă, a trăit fără bărbat. Singur prea eram în casă, ploi cu grindină când bat. Buzele mai și mieles, o rană tăcută mereu, mereu presurată cu țărnă, pământ, pământului datorită. Cele mai frumoase jocuri ale copilăriei. Cele mai frumoase și mai tulburătoare sunt jucăriile vii, adică cele care nu se uită până la adânci bătrânețe. Brațele mamei, genunchii tatii, pomul din fața casei, caruselul, calul, melcul, cățelușul, mieluțul. Sunteți un om bogat? Da, am o casă printre ramuri, am un neam întreg de neamuri, am o codru, o câmpie, am un plai ce-mi place mie, am un plai ca din poveste, altul mai frumos nu este, el mi-e drag până la stele și plâng dincolo de ele. Mai bună avere și noroc decât graiul nu am. Vă să cotiți un om norocos? Copilul îmi trece drumul benin, bucuria își scoate pălăria, îmi zâmbește, dar nu se oprește. Poezia lui Nicolae Bihel e o lacrimă, mărgăritar pe fața însorită adevărului. Nicolae Bihel ne bate cinca și la geamurile noastre, cu orante măslin, cu un spic de grâu, cu un înfir de busuioc, aducându-ne un spectacol de pace, omenie, dragoste, și ne va umplea inimile de sunete de colini străbuni. Poeți, destul pe lumea asta sunt, să cât e învers pământul, focul, firul, dar noul mit al mamei pe pământ, l-a temeiat în cartea lui, Bihel. Poate cântecele lumii sunt trecătoare,
dar este unul ce demnie veșnic, mereu drag, mereu proaspăt. Despre cea mai sacră ființă, despre cea care ne-a dat viața ei. O cântăm cu toții pe mama din vremurile vechi străvechi, de când s-au iubit cuvintele graiului matern. Pentru că graiul pe care îl vorbim este un neîntrecut și nemuritor poem despre mamă. Cine n-are dor de mamă, face dorul care îl poartă. Dor de cânte, de prieteni, dor de voi, dor de cei, dor de voi, dor de scrie, dar de gândurile mele. Să nu crezi tu, câte când, să nu crezi, femeie, tu. Să nu credeți voi și cei, să nu credeți voi, prieteni. Cine n-are dor de mamă, vântul poartă ca pe seamă. Azi aici și mâine departe. Iute de ploaie de spate. Când doare, când, au apărut pe părul mamei lungi omături. Când doare, când, că n-au văzut și atâta timp au fost alături. Sărut de putin și cu dor, obrazul ei, plutit ca acum, sărut pe fierbinte părul ei, dar nu se mai topește broma. Casa ce duce spre Dumnezeu trece prin limba română. În aceeași limbă, toată lumea plânge, de aceeași limbă plânge un pământ. Și în limba ta, durerea pot s-o mântă, iar bucuria s-o prezimbi în când. În limba ta se doarte mama, și vinurile mai vin, și plânsurile mai plâns. Și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, nu poți nici mângâia și nici cânta, al tău pământ, cu cerul tău în față, îl taci atunci tot în limba ta. Numai un poet care așează alături cuvintele sacre ca grai, mamă, patrie, iubire, are dreptul a se numi poet național. Noi avem sfânta datorie de a citi frumoasa și înțeleaptă poezie, căci fără roa verbului matern, ne oferim ca soare pe timp de aștept. El s-a născut pe margine de prut și a trăit pe margine de soartă, dar viscurile care l-au bătut de neamuri n-au fost în stare să o despoarte. Grigore Bierul afirma, poezia copiilor este ploaia curată care mă scaldă de colbul zilei, mă înseninează. Când nu mă înțeleg cu cei mari, fug la cei mici. Ei mă primesc și mă înțeleg întotdeauna. El e vierul inimilor noastre, ce-a lăstruit în primăvara glia, noi am zburat cu dânsul printre astre, el ne-a îndulcit cu drag copilăria. Poet cu lirea în lacrimi, o fare de latinitate, o taină care ne apără, o rădăcină de pop. Poet, o lumină cuvântătoare, poet, o vioară din lemn ce vezi. Poiet, o albinuță care dă copiilor miere, iar dușmanilor fiere. Poiet, o duminică a cuvintelor, poiet, o fereastră cu minuni. Poiet, izvorul și clipa, toate acestea se numesc atât de simplu, atât de drag, atât de proaspăt și atât de curat, atât de matern și atât de etern. Grigore Bieru.